Salutare lume! Astăzi am primit de la reparat de la cineva acest amplificator 5.1. Uitați și voi, este de la marca asta Sharp. Uitați și modelul. Așa. Omul mi l-a adus fără box, fără telecomandă. Problema lui este că în momentul când vrei să-l pornești, uitați și voi, pornești și să stingi înapoi. Omul zice că l-a pus pe un subwoofer de mașină și de când l-a pus atunci o cedat. Uitați și partea din spate. Deci are ventilator, are intrările astea. Uitați tehnologia din interior, partea de filtrare, uitați etajul final. Așa. Deci cam asta e. Uitați aici partea de alimentare. Așa, partea de stand-by. Deci cam așa arată. Alimentarea este de 40 de volți pe partea finală. Așa, mai are aici cu diodele pentru redresare. Aici e partea de stand-by. Da, deci, acum am să trec la treabă, am să caut defectul. Prima dată cred că am să măsor tensiunea asta de aici, să văd dacă am tensiune în stand-by. Și pe urmă am să măsor diodele astea de aici, de la transformator. Deci acum am setat aparatul pe buzzer, sunt curios să văd dacă diodele astea sunt bune. Uitați și voi, mi-arată în ziua aparat și mi-arată valoarea asta. Acum dacă pun pe următoarea, da, și voi mi-arată aceeași valoare. Acum am să măsor tranzistorii, să văd ce mi arată. Deci, după părerea mea, eu cred că dioda asta de aici, care mi arată valoarea aia de 23, mă gândesc eu că este străpuns. Da, eu am să o dau afară și am să o înlocuiesc cu altă. Uitați, deci pun tastele așa, mi arată 26. Dacă le pun invers, aceeași valoare. În schimb, dacă fac la celelalte diode la fel, uitați și voi, deci se oprește țuitul și tensiunea începe să urce. Uitați, deci la toate se comportă la fel dacă întorc tastele. Aici văd că mi-arată aceeași valoare, dacă întorc tastele, la fel curentul crește. Aici dacă întorc tastele mi-arată așa, aici curentul crește, deci am ajuns să cred că dioda asta este defectă. Am să o înlătur și am să pun alta în loc. Deci am eliminat integratul ăsta de aici care a fost pe canalul de centru, l-am găsit în scurt. Da, și voi o trebuie să dau jos protecția asta de cupru, da, și voi care trebuie să o pun înapoi. Uitați și de aici. Deci în momentul când măsuram pe canalul de centru, măsuram direct pe bobină și mi-arăta o impedanță redusă, aparatul țuia. Uitați aici piesa defectă, o trebuie să dau jos capul ăsta de la suflantă ca să-l pot dezlipi. Da, și voi trebuie să dau aparatul la maxim ca să-l pot dezlipi, deci la 500 de grade nu mergea prea bine, eu trebuie să dau la 600 ca să-l pot dezlipi. Deci acum, după ce am montat placa înapoi, deci am pus toate șuruburile care țin la masă, uitați aici, așa, astea 3 din partea asta, am la fel și spatele. Și aici are masă separată, dar am să vă spun pe urmă după ce îl pornesc. Uitați aici. Deci acum funcționează cum funcționa și înainte. Așa.
Deci integratul ăsta de aici nu l-am mai pus deoarece nu l-am în atelier și nici nu vreau să dau comandă de el. Uitați și voi, deci pentru integratul ăsta el nu a vrut să pornească, deci în momentul când dădeam să pornesc amplificatorul înainte, el pornea, deci ați văzut și voi, apărea hello și pe urmă se stingea înapoi, deci atunci în momentul ăla n-avea scurt circuit. Bănuiesc totuși că integratul ăsta, după ce cupla modul de stand-by, intra în scurt, numai că, ca să vă spun cum l-am identificat, deci amplificatorul nu mai pornea deloc, deci în lipsa la capacul din spate. El, masa de la mufile astea pe ieșire nu erau conectate la masă. În momentul când ne-am dat să pornească, deci el nu mai apărea nimic pe ecran, începea să pâlpâi, s-auzea din transformator cum ar încerca el să cupleze. Pe urmă m-am gândit să fac un scurt circuit cu penseta, în timpul ăla masa de la ieșirii cu șasiul de la ăsta. Pe urmă am auzit ceva în amplificator, s-a auzit și cum s-ar fi ars. Așa cred că ăsta s-a auzit. Deci după ce mi-a acționat scurt circuitarea pe ieșirea de tensiune, m-am gândit să măsor cu multimetru pe modul diodă toate ieșirile astea de la amplificator. Am măsurat pentru că semnalul trece prin aceste bobine care le vedeți aici. Eu am măsurat în paralel cu fiecare din canalele astea și pe unul am găsit o valoare mai mică decât pe celelalte, adică celelalte mi-afișa undeva la 490 și ăsta la altă mi-afișa 200, aparatul ți-o. Așa că am căutat canalul și am mers după traseile de pe placă, am ajuns la ăsta de aici, l-am scos și uite așa am eliminat scurt circuitul. Pe urmă am măsurat din nou tensiunea pe ieșire, cea de 40 de volți și îmi dădea scurt circuit total, la fel și pe tensiunea de 9 volți. Deci el stand-by-ul este acționat cu 9 volți. Cel mai probabil intra în scurt circuit când dădea să pornească. Da, deci cam așa l-am identificat eu prin treaba aia cu penseta care am spus-o mai înainte. Deci acum amplificatorul funcționează, chiar am să-i fac un test pe ceva pe osciloscop. Deci acum am conectat rezistența asta de 4 ohm pe un singur canal, dar sonda de la osciloscop a pus crocodilul de la masă pe carcasă, pentru că pe carcasă este ground-ul. Nu pot să pun crocodil pe minusul de la ieșiri din cauza că separate, deci și cum ar veni în punti, el așa are ieșirile. Un final din ăsta are două canale și ele sunt făcute să fie în punte. Acum am să pun sonda prima dată pe minus și pe urmă am să pun pe plus și tensiunea de pe minus cu cea de pe plus vin adunate. De așa am să-i dau drumul. Dați așa. Deci la prima vedere văd că, după cum îmi arată aici, am tensiune pe ieșire. Deci acum, ca să vă spun așa, am găsit de ce nu intra semnalul în amplificator. Am montat rezistența asta aici, vedeți și voi, uitați cum e lipită. Deci fără rezistența asta el stătea în modul de muting. Până la urmă am pus-o acolo. Așa am mai scos un canal de aici din cauza că s-o ars. Eu am vrut să bag semnalul direct pe placă, pe aici, vedeți și voi, și asta a cauzat defectul. Aici în spate la fel, dacă băgați spirile așa cum am făcut eu, nu trebuie să atingeți șasiul, din cauza dacă atingeți șasiul intră în scurt și se arde. Deci cam asta e tot, sper că v-a plăcut și am să revin cu un alt videoclip.